Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod. Eu sunt Duțu și astăzi ne vom juca Minecraft Hardcore din nou, al treilea episod. Cea mai mare problemă este că tocmai ce am terminat de filmat un videoclip și am zis că la final că mai post, mai fac unul și continui să minez și nu ar fi neapărat o problemă, dar da. Deci, efectiv, nu mai pot. Deci nu găsesc niciun diamant. Bă, dar unul măcar, mă. Unul. Nicăieri unde o caut nu e. Caut în stânga, caut în dreapta, sus, jos. Of. Aoleu, nu găsi niciun diamant. Construiesc cu grivei de ăsta, că na. Și aici la fel. Bă, dacă să nu mai este ton de ăsta. Da, niciun diamant. Nu, efectiv, nici nu am ce să vorbesc cu voi așa mult. Bă, frate, dar nu găsesc să n-am nicio acțiune, pur și simplu. Doar minez. Deci că repet același lucru. Și e plictisitor, dar na. Și când găsești un diamant, rup totul cu el. Apă. Apă și lavă. Uite. Opa! Ce avem noi aici? Un creeper care vine amenințător spre mine. Bă.
niciun diamant. Miololobant. Niciun diamant. Lavă degeaba. Bă, da, chiar niciunul. Mai îmi bagă și sunet de mine să mă speriu aici. Și caut în continuu mai diamante. Bă, frate, dar deci am minat atâta, niciun diamant. Bă, dar unul nu mi-a dat, măcar de așa. Măcar dacă mi-ar da lapis, că dacă găsesc lapis, practic ar fi echivalentul la diamante. Dar nici de ăla nu-mi dă. Da, și minăm. În sfârșit, Doamne, cât am așteptat.
Mă, ce? Mină? Fai, ce noroc am. Hai că, da. Asta a fost una dintre glumele mele foarte neamuzante. Am găsit emerald și n-am găsit diamante. Bă, dar unde era lapisul ăla? Cred că aici, nu? Cred că aici undeva. Să ne uităm spre nord. 1, 2. Da, astea două. 1, 2. Și vine 1, 2, 3, 4. Și acum ar trebui să săpăm în jos. În sfârșit, după atâta timp, am stat jumătate de... Am inventat full. Vai de capul meu, nu mai pot. Nu mai pot, efectiv. Na. Sunet de peșteră. Una, două, trei, patru. Ce, mă? Bă! Bă! Nu găsesc, nu mai găsesc. Vreau și eu să găsesc diamante. Ce păcat. N-am mai găsit. Da, aici. Pe bune, am găsit asta acum, că nu mai am toțe. No, cum eu be like. Cinci diamante. 5 diamante, în sfârșit. Dai seama că la mult 5 diamante, uite că cobblestone am. Ce fac cu atâta cobblestone, cu atâta redstone? Doamne ferește. Aruncă-le jos. Jos. Așa. Bun. Să văd dacă mai sunt diamante aici, că vreau să plec spre casă. Singurul lucru care văd e un zombie. Și acum fug, că e frică. Dacă mă îmbârlic pe aici, nu mai știu pe unde să mă întorc. Diamante? Uite, lapis. Deci lapis, măcar, da. Sam. Bun, perfect, lapis. El e aici, nordul e încolo. Sau încolo. Încolo. 1, 2, 3, 4. Cred că era logică, era în lavă.
toată treaba. Nu! Și cu atâta fier aici. Bă, cât fier e. Na. Morcov. Ioi. Lapis. Yes. 1, 2, 3, 4. Haide! Yes! Diamante! Yes! Yes! Aleu! Greu, mă. Greu am mai găsit și astea. Deci, da. Diamante. Niște diamante aici am, dar mai trebuie să facem o gaură ca să ne reușim să ne ridicăm, pentru că vreau să am fortune când iau diamantele, pentru că na. Cum ies și pe unde ies eu greu de zis. Pe aici că e drum. Ok. Noroc foarte mare că filmez. Pentru că dacă nu mai știu pe unde sunt diamantele, mă uit pe filmare. Ceea ce mă va ajuta să le găsesc diamantele pe ele. Dar nu știu pe unde am venit mai exact. Pe ăștia, pe aici, nu? Pe aici, pe acolo. Bun, ne întoarcem spre casă. Lapis. Aici știu că am săpat și n-am găsit. Lapis. Of. Am scăpat. Mai noroc. Foarte mai noroc. Bun, trebuie să filmez tot drumul foarte clar. Pe aici. Hai să vedeți cât am reușit să minez. Noroc că aveam mâncare la mine, că altfel nu știu ce făceam. Atât am reușit să minez. Mult rău, dar măcar am găsit diamante. A fost o aventură foarte plictisitoare, dar măcar mi-am atins scopul de a găsi diamante. Multe diamante. Și am găsit și numărul perfect, pentru că cu 3 îmi fac pickaxe, cu 2 îmi fac enchanting table.
Sau pun villagerii să-mi fac căți. Mai degrabă așa. Dar am nevoie de emeralde. Deci mai degrabă, na. Mă culc mai degrabă. În sfârșit. Diamante. Acum cum se numea ăla de puteai să îl pui pe jos și să vină să să se angajeze și să-ți dea cărți. Boots. Ok, boots. Cu piele. Cum se numea, Doamne? Aici, nu, deci stai așa că mă uit. Am piele. Da. Cam atât a fost și episodul ăsta. Nu am vrut să fac foarte lung pentru că am vrut doar să găsesc diamante. Eu am fost Duțu și ne vedem data viitoare la un nou episod. Pa, pa!